Igor Alexeevici, nu vezi că totul este atât de rău? A întrebat cu neliniște doctorul Eduard Borisovici, când omul de afaceri a venit din nou la el în cabinet fără programare. Noi deja l-am internat pe fiul dumneavoastră în spital. A urmat un tratament, s-a codificat. Nu cumva din nou s-a dezlegat? Cum s-a întâmplat asta? Eu vreau să vă întreb, a exclamat Igor Alexeevici, căruia i s-a recomandat pe Eduard Borisovici ca fiind cel mai bun narcolog. El spera că doctorul îl va ajuta pe Gleb, dar, din păcate, nu au trecut nici câteva luni de la momentul în care tânărul a fost externat din clinică, că el a apucat din nou de sticlă. Abia a supraviețuit după asta. Bine că tatăl s-a întors acasă la timp. Dacă în acea zi Igor Alexeevici nu ar fi dat alarma și nu s-ar fi grăbit acasă, Gleb cu greu ar fi reușit să supraviețuiască. Intoxicația după băutură a fost atât de severă, încât când tatăl a intrat în cameră, el aproape că nu mai respira. Medicii de urgență au reușit cu greu să-l salveze pe tânăr de la moarte. Se pune întrebarea, de ce? Ca să sufere din nou? Aceasta era o întrebare pur retorică, la care nici măcar Igor Alexeevici nu știa răspunsul. Deci până în acel moment, când comportamentul fiului a ieșit complet de sub control, bărbatul se considera atotputernic. Orice problemă putea fi rezolvată în câteva minute. Dar să facă față lui Gleb nu era în puterea lui. Igor Alexeevici înțelegea că Gleb avea o moștenire genetică foarte proastă. La vremea respectivă, tocmai aceasta a fost cauza divorțului de mama lui. În timp ce el muncea din greu, fără să vadă lumina zilei, pentru a realiza ceva în viață, afacerea să o pună pe picioare, Irina se îmbăta. La început, ea bea puțin, doar după muncă, pentru a se relaxa și de sărbători. Dar, după un timp, alcoolul a devenit al doilea eu pentru Irina. Igor simțea compasiune pentru soția sa, dând vina pe faptul că a avut nașteri dificile, de la care nu a reușit să se refacă nici măcar după câțiva ani. Cât timp fiul era foarte mic, ea cumva se ținea, dar imediat ce a crescut și a început grădinița, a ieșit complet din minți. Cândva, exact așa a început să se îmbete și mama Irinei, și nu a reușit să se adune. Doar că la acel moment, femeia avea deja o fiică adultă și nu datora nimănui nimic. Dar moștenirea Irinei s-a manifestat mult mai devreme. Ceva ce a fost o completă surpriză pentru Igor Alexeevici. Până în momentul în care s-a născut fiul, el nu observase stările depresive ale soției, și de unde ar fi putut să apară, dacă soțul câștigă bine și o întreține din cap până în picioare. Irina nu a avut niciodată nevoie de nimic. Chiar și în acea perioadă, când Igor abia începea drumul său în antreprenoriat. El era o persoană foarte inteligentă și harnică. Putea să-și aducă rapid compania la un venit semnificativ. Apoi, desigur, mai mult. Igor nu s-a oprit niciodată din ceea ce a realizat. Dar banii erau suficienți. Mai mult decât suficienți. Tot restul era exclusiv pentru a-și satisface propria demnitate și ego, care la omul de afaceri erau umflate la dimensiuni enorme. Acest lucru era pe deplin explicabil. Nu oricui reușește să realizeze atât de mult într-un timp atât de scurt. Igor Alexeevici considera pe bună dreptate că are tot dreptul să fie mândru de sine. Dar cum altfel? Dar în relațiile cu soția, acest lucru nu se reflecta deloc. El o iubea pe Irina, o iubea sincer, și până la un moment dat era sigur ca o familie exemplară și minunată. Dacă bărbatul ar fi putut să bănuiască că totul se va întoarce așa, probabil că și-ar fi ales soția bazându-se pe biografie, nu pe sentimente. Dar, pe de altă parte, nu totul este predestinat de moștenire, deși depinde foarte mult de aceasta, dar mult mai mult de persoana în sine, care întotdeauna poate să înfrunte tentațiile, dacă vrea. Igor credea că Irina poate. El nu înțelegea deloc de ce soția a început să bea atât de mult. Totuși, în viață era bine. Și un soț iubitor, un bărbat iubit lângă el, și un fiu născut. O casă, o cupă plină, ceea ce este foarte important. Dar declanșatorul a dat de știre. Deci nu era vorba doar despre asta. Irina a fost întotdeauna excesiv de emoțională și capricioasă. Pur și simplu Igor nu a dat acestui lucru o importanță deosebită. Și, pe de altă parte, chiar îi plăcea. Se completau perfect unul pe celălalt. El era un om serios, de afaceri, responsabil, ambițios. Iar ea, uneori puțin nebună și isterică. Nu că Igor i-ar fi plăcut femeile capricioase și imprevizibile. Deloc. Dar nu poți trăi toată viața în tristețe și plictiseală. Trebuie să fie cineva în cuplu care să fie emoțional. Igor avea mari probleme cu asta. Dar Elena, din contră, trăia emoțiile. Ceva ce îl atrăgea pe Igor, care, așa cum i se părea,
s-a atașat de soție odată pentru totdeauna. Și chiar și în ciuda comportamentului inacceptabil al Irinei, care se agrava cu fiecare zi, el nu ar fi putut niciodată să o părăsească, va fi mereu lângă ea. Ce nu a făcut Igor pentru ea? A dus-o la doctori, a angajat un psihoterapeut și el însuși a încercat să vorbească și să clarifice situația, să o liniștească, să o convingă și să-i reamintească ca un fiu mic, care are nevoie de o educație maternă normală și de sprijin. Dar totul a fost în zadar. Ce ar face un soț iubitor? Irina continua să alunece în jos. Și a venit momentul când Igor a realizat că nu mai poate continua așa. S-a întâmplat atât de brusc, încât Igor Alexeevici nici măcar nu s-a așteptat de la sine. Parcă printr-un click de degete a luat decizia că Irina nu mai are loc în viața lui. Ea a murmurat confuză, când soțul, care a căutat un moment potrivit timp de o săptămână, când soția va fi în sfârșit trează, pentru a-i spune că intenționează să ceară divorțul. Și unde voi merge? Ce voi face fără tine? Adevărat, a ridicat din numeri Igor teatral. Și ce vei face fără mine? Dacă să fim mai exacti, nu fără mine, ci fără sprijinul și ajutorul meu. Nu vei găsi un alt prost care să se ocupe de tine ca de un copil mic. Va trebui, draga mea, să înveți cum să existi singură. Deci, de fapt, de ce ai avea nevoie de asta? De această existență. Viața în viziunea ta este o activitate atât de lipsită de sens, încât poți să o duci la vale fără să te gândești la consecințe. Răspunde-mi, nu-ți este rușine că Gleb este crescut de o bonă? Tu nu te apropii deloc de copil. Parcă pentru tine nu există. Dar tu nu mă lași să mă apropii de fiu. Irina a făcut o față supărată. Tu ai spus că în acest fel nu mă pot apropia de Gleb, așa că nu mă apropii. Eu, știi, m-am obișnuit să-l ascult pe soț, nu să-i contrazic. Așa este, a exclamat Igor. M-am referit la faptul că ar trebui în sfârșit să renunți la băutură și să înceți să trăiești ca un om normal. Înțelegi? Ca un om normal, să te ocupi de casă, de gospodărie, de educația fiului, de tine, în cele din urmă. De ce crezi că te-am internat în clinică timp de 6 luni? Ca să te dezlegi și să înceapă totul din nou? Ira, ce se întâmplă cu tine, Dumnezeule? Vrei să sfârșești exact ca mama ta? Acesta, de altfel, este un alt subiect despre care ar trebui să te gândești. Sper că nu ai uitat. Ai o căsuță minunată, care ți-a fost lăsată moștenire de la acea alcoolică. Acolo sunt condiții excelente de trai. Exact pentru tine. Vei trăi minunat. De ce nu? Sunt mai mult decât sigur de asta. În schimb, Gleb nu va avea în fața ochilor un astfel de exemplu monstruos. Ai pierdut complet aspectul uman, ai înnebunit. Sticla ți-a înlocuit totul în lume, și familia, și fiul, și tot restul. Crezi că voi suporta asta până la sfârșitul vieții? Igor vorbea și vorbea, dar cu fiecare cuvânt se convingea tot mai mult că tot ce a spus era ca și cum ar fi vorbit cu un zid. Irina părea că era în spatele unui geam, era imposibil să ajungă la ea. Și cine ar fi putut crede că dintr-o femeie atrăgătoare, înfloritoare, tânără și interesantă, ea se va transforma în câteva luni într-o astfel de imagine jalnică, care nu merita nimic altceva decât dispreț. Așa ceva Igor nu ar fi putut visa nici în cele mai teribile coșmaruri. Și el nu înțelegea sincer ce ar fi putut să meargă atât de prost. Nu cumva totul este din cauza moștenirii. Dar nu poate fi așa. Igor însuși a crescut într-o familie departe de ideal. Și nimic, a devenit o persoană demnă. Nu fără defect, desigur, dar cine nu are? Dar să ajungă până la o asemenea măsură. Igor niciodată nu a consumat excesiv, nici măcar la mesele festive, cu atât mai puțin să-și înece problemele și supărările în alcool. Asta nu era deloc stilul lui. Pentru a se relaxa, mai degrabă mergea la saună sau la țară să pescuiască sau să vâneze. Desigur, când era sezonul. Dar în restul timpului, Igor Alexeevici prefera să se relaxeze și să-și reîncarce mintea cu ajutorul cărților și filmelor, ceea ce îi se părea mult mai util și productiv decât să se îmbete până la albastru. Dar Irina avea totul exact pe dos. Ea se obișnuise să-și înnece stresul și nu vedea nimic special sau condamnabil în asta. După ce s-a născut fiul, femeia a căzut într-o depresie profundă. Căsătoria și maternitatea nu îi se mai păreau atât de roz și fără nori ca înainte. Și după câteva luni, era greu de crezut că cu câteva luni în urmă era atât de fericită. Tot ce se întâmpla nu putea scăpa atenției soțului iubitor și atent, care a dat alarma cu mult înainte ca situația să iasă de sub control. Revenind acasă după o zi de muncă grea, bărbatul era obosit să privească fața supărată și deprimată a soției, care, așa cum i se părea, ar trebui să trăiască și să se bucure, dar tot ce se întâmpla părea doar din exterior. De fapt,
Irina era foarte obosită. Prezența continuă și neîntreruptă lângă micuțul Gleb, care avea nevoie de una, alta, a treia, a cincea, a zecea, o epuiza foarte mult. Ea nici măcar nu se aștepta să fie atât de greu. Când a aflat în sfârșit că este însărcinată, nu putea să-și revină din fericire. Gleb era un copil dorit și foarte așteptat. La un moment dat, soții s-au descurajat complet și chiar s-au împăcat cu gândul că nu vor avea niciodată copii. Igor a privit acest lucru cu filosofie. Cum vrea Dumnezeu, așa să fie, raționa el. Astfel de întrebări nu depind deloc de noi, muritorii. Cine știe cum se va întoarce? Poate că nu este încă timpul? Dar când va veni? Acesta este timpul. Râdea amar Irina, care dorea foarte mult să devină mamă. Este greu de crezut că odată femeia privea cu admirație la lucrurile pentru copii și se îngrijora foarte mult că Domnul nu-i trimitea fericirea dorită. Ea însă și nu se aștepta că după nașterea fiului ei starea ei morală se va schimba atât de mult. Când a aflat în sfârșit vestea fericită, sărea de bucurie aproape până la tavan. Igor nici el nu putea să creadă că în sfârșit s-a întâmplat. Dar, uite, el zâmbea când Irina s-a întors din spital, unde a fost dusă direct din centrul comercial, unde femeia a leșinat, iar tu te îngrijorai și te temeai că nu vom ști niciodată ce înseamnă fericirea parentală. Vezi, totul s-a dovedit a fi simplu. Bucurându-se și sărbătorind sarcina dorită, Irina nu putea să-și imagineze ce o așteaptă în față. Deși, părea, ce s-ar putea întâmpla de fapt? Multe femei au copii foarte greu. Irina nu este prima și nici ultima care a trebuit să se confrunte cu așa ceva. Igor Alexeevici dădea vina pe medici pentru tot. O acuza pe moașă de neprofesionalism, deși ea a avertizat că pot apărea complicații, dar, învăluită în fericirea dorită, Elena pur și simplu nu o auzea. Ce vreți de la mine? Se întreba medicul, când Igor Alexeevici, ca un om ars, a intrat în cabinet și a început să arunce acuzații și insulte. Totul s-a terminat. Soția dumneavoastră și fiul sunt în viață. Și spuneți pentru asta mulțumesc. Pe viitor, dacă mai doriți să nașteți, aveți în vedere că Irina are o stare de sănătate foarte proastă, iar vârsta nu mai este de fetiță. În trecut, astfel de femei erau numite vârstnice. Și acum, în ciuda tuturor acestor tendințe moderne, nu s-a schimbat mare lucru. În trecut, trebuia să te gândești la copii pentru a nu avea astfel de probleme. Și acesta este cel mai bun medic pe care l-au recomandat. Igor se revolta în sine, neavând absolut niciun chef să se angajeze în dispute și scandaluri. Era șocat de tot ce se întâmpla. Și voia să-și ia cât mai repede soția și fiul din acest iad. Dacă în viziunea lui tot ce se întâmpla era un coșmar, atunci și-a trebuit să îndure Irina, Igor nici nu putea să-și imagineze. El spera că după asta toate încercările s-au încheiat, iar soția lor îi aștepta o fericire de familie plină de momente vesele într-o compunere reînnoită. Dar, din păcate, așa cum s-a dovedit, totul abia începea. Și Irina și Igor aveau încă multe de îndurat. Dacă ar fi știut mai devreme cum se va întoarce totul, ar fi gândit de 100 de ori dacă merită să aibă un moștenitor. Câți copii abandonați și nevoiași există în lume, care au nevoie de sprijin și protecție. Igor Alexeevici a reflectat de mai multe ori asupra acestui lucru. Și chiar a ajuns la concluzia că nu ar fi împotriva adoptării sau înfiere. Ce este atât de rău în asta? Așa raționa el, când într-o zi s-a decis să împărtășească soției sale gândurile sale în această privință. Orfanii sunt copii care merită la fel de mult dragoste. Ei bine, dacă nu reușim să avem proprii, de ce să nu ne gândim la asta? Dar Irina a fost categoric împotrivă. Ea nu înțelegea cum i-a putut veni soțului o astfel de idee monstruoasă. Ce? A strigat ea, imediat ce soțul a început să vorbească despre asta. Ce copii străini? Numai proprii. Sau ce? Așa va ieși o familie. Cu copii adoptivi, care nu au absolut nimic de a face cu noi. Nu, așa ceva nu se va întâmpla. Dacă vrei să știi părerea mea, sunt categoric împotrivă. Dacă copii, atunci numai proprii. Și vom aștepta ora noastră, așa zisul nostru moment de glorie. Cu siguranță vom aștepta. Este important doar să avem răbdare. Igor era dispus să aștepte cât de mult era nevoie, chiar o veșnice. El percepea situația din familie nu atât de acut ca Irina. Desigur, îi părea rău din cauza lipsei de moștenitori. Capitalul creștea cu fiecare an și era important să-l transmită cuiva. Dar chiar dacă nu vor avea copii, Igor era pregătit pentru asta. Nu s-ar fi distrus. Ce poți face? Iar capitalul său l-ar fi lăsat în scopuri caritabile. Nu a muncit toată viața degeaba. Ar ajuta oamenii. De ce nu? Sau animalele.
Igor nu era încă sigur. Doar că Irina gândea complet diferit. Ea înțelegea că timpul trece, viața se scurge și nu mai tânără. Încă puțin, și fiecare an trăit pentru o femeie va conta ca 5. Iar Igor, un om înstărit, ceea ce nu putea să nu lase o anumită amprentă asupra psihicului său. Cel puțin, Irina era sigură de asta, la fel cum era sigură că mai devreme sau mai târziu Igor își va pierde interesul pentru ea. Bărbații de nivelul și statutul lui Igor își iau adesea amante. De ce Igor ar trebui să fie o excepție? Teama de a rămâne singură la o vârstă matură a urmărit-o pe Irina încă de la începutul căsniciei. Și chiar mai mult decât lipsa de copii. Toate acestea în mintea ei erau interconectate. Femeia considera că existența unui moștenitor propriu este garanția ei pentru un viitor fericit și fără copii. De aceea, așa de mult dorea să rămână însărcinată. Irina dorea să aibă copii încă de la începutul căsătoriei, dar nu reușea. De unde putea să știe că are probleme atât de serioase de sănătate? La început, medicii nu spuneau nimic. Nu puteau găsi cauza pentru care Irina nu putea rămâne însărcinată. Abia după o perioadă destul de lungă, doctorul a reușit să înțeleagă ce nu este în regulă. A fost nevoie de tratament, la care Irina, desigur, a fost de acord imediat. Ea a respectat fără intare toate cerințele medicului. De fapt, chiar și un curs complet de tratament nu a adus rezultate. Și a venit momentul când femeia s-a descurajat complet. Și când, în cele din urmă, s-a întâmplat minunea, la început nici nu putea să creadă în ea. Și iată ce a ieșit din toate acestea. După divorțul de Igor, Irina a căzut complet. A început să coboare spre fund cu viteza sunetului. Fostul soț era sigur că a făcut tot ce a putut și că nu mai putea ajuta Irina, așa că nu a mai participat deloc la viața ei. Nici măcar nu s-au sunat. Femeia nu era interesată de viața și soarta fiului. Gleb era complet indiferent pentru ea. Din cauza beților constante, ea, la un moment dat, a pierdut complet contactul cu realitatea. Întreaga viață anterioară se ștergea treptat din memorie și începea să pară un vis nereal. Realitatea Irinei era astfel încât nu avea nici muncă normală, nici bani, nici familie. Nimic. O imagine foarte sărăcăcioasă, care cu puțin timp în urmă părea imposibilă. Dar, cu toate acestea, așa era. În timp ce Igor Alexeevici s-a dat peste cap pentru a-și crește fiul ca pe un om demn, Irina se îmbăta fără milă. Gleb nu și-a văzut niciodată mama. Și nici nu și-o amintea. Băiatul era atunci foarte mic. În viața lui era doar tatăl, care era gata să facă orice pentru singurul său moștenitor. Putea Igor Alexeevici să-și imagineze că într-o zi fiul său îl va acuza că l-a privat de mamă? Cu cât Gleb creștea, cu atât se schimba mai mult. Și departe de a fi în bine. Ceva ce a fost o completă surpriză pentru Igor Alexeevici, care la început a dat vina pe vârsta de tranziție. El credea că va crește un băiat bun, ascultător, care, ghidându-se după experiența tatălui, va tinde spre ceva în viață. Dar Gleb a crescut ca o completă opoziție a tânărului pe care Igor Alexeevici îl imagina în fanteziile sale. Tatăl voia să-l vadă într-un fel, iar fiul a ieșit complet diferit. Și bine era dacă Gleb și Igor Alexeevici pur și simplu nu aveau aceleași viziuni asupra vieții. Asta ar fi fost o problemă mai mică. Se poate împăca cu orice hobby al copilului, dar nu cu cele care mai devreme sau mai târziu îl vor duce în mormânt. Și cu un consum excesiv de alcool și substanțe interzise, de care Gleb s-a apucat încă din adolescență, nu l-aștepta un viitor bun. Igor Alexeevici, care se străduia din răsputeri să lupte cu obiceiurile dăunătoare ale fiului său, înțelegea foarte bine acest lucru. Doamne, ce se întâmplă cu tine? Se revolta el, când Gleb s-a întors acasă dimineața, după o altă petrecere. A venit acasă. Asta este o exagerare. A târât, cu greu își mai putea mișca picioarele și abia a reușit să ajungă la pat. Nu era prima dată când Gleb se întorcea acasă în această stare. Așa ceva devenise o tradiție, ceea ce îl scotea din minți pe Igor Alexeevici. Nu putea ajunge la fiu, acesta nu-l considera deloc. Și nu îndrăznea să ia măsuri serioase împotriva lui Gleb, nu voia să scoată certurile din casă, să se facă de rușine pe sine și pe el, și, de fapt, se îndoia de eficiența acestora. De câte ori a încercat să o ajute pe Irina, să o scoată din acel iad în care ea însă și s-a aruncat. Și ce a rezultat? Ea s-a îmbătat oricum. Și nimic din această viață, în afară de sticlă, nu îi era necesar. Cât de groaznic era că Gleb a mers pe urmele mamei sale neputincioase. Iată, mărul nu cade departe de măr. A strigat odată Igor Alexeevici, când a organizat din nou o discuție cu fiul său. El nu a ascuns niciodată de Gleb de ce s-a despărțit de mama lui. Dar,
Pe măsură ce tânărul a crescut, și-a format propria opinie despre acest lucru. Dacă în copilărie Gleb se plângea tatălui, împreună cu el plângându-se de cât de groaznic era totul, condamnând-o pe mamă pentru că l-a abandonat, atunci când a devenit adolescent, fără niciun motiv, a decis că Igor Alexeevici este de vină pentru destrămarea familiei lor. Tu, mamă, nu o atinge, murmura el cu un ton răutăcios, cu limba legată. Ea era o persoană normală, până nu s-a asociat cu tine. Tu ai spus că ați trăit bine la început. Atunci și tu erai o persoană. Apoi ai devenit un tiran, un despot, exigent până în măduva oaselor. Îți trebuia mereu ca totul să fie după cum vrei tu. Iar mama avea o natură delicată, sensibilă. Ea pur și simplu nu a putut suporta toate acestea. Ce? A exclamat indignat Igor Alexeevici, care nu putea să-și creadă urechilor. Ce ai spus acum? Repetă. Ah, tu, șobolan nerecunoscător. Cum îndrăznești? Tu nici măcar nu poți să-ți imaginezi cât am făcut pentru mama ta. Am tras-o din această mizerie în care s-a băgat. Și tu îmi spui încă ceva? Cine ți-a spus toate acestea? Voi, ce, comunicați? Asta nu e treaba ta, a răspuns Gleb, care considera că tatăl este de vină pentru tot ce s-a întâmplat. Cât de mult s-a săturat tânărul de faptul că tatăl său îi dădea mereu sfaturi. Fă asta, nu face asta. Trebuie să fie așa, nu așa. O educație continuă. Și absolut niciun fel de comunicare umană. Așa ceva se poate. Și dacă ar fi fost doar atât. Gleb pur și simplu nu putea înțelege cum tatăl său a putut să se comporte atât de crud cu mama sa. Desigur, în copilărie, el percepea situația din familia sa într-un mod diferit, dar imediat ce a crescut și a început să analizeze poveștile tatălui său, a ajuns la concluzia că totul nu este atât de simplu. Și tatăl său, în multe privințe, nu avea dreptate, doar că, poate, nici el nu își dădea seama de asta, iar despre a recunoaște acest lucru nu putea fi vorba. Igor Alexeevici era convins că acționa corect, așa cum trebuia, și că altfel nu se putea. Dar ce alt bărbat ar fi avut răbdare cu o soție bețivă, pentru care o sticlă era mai valoroasă decât el însuși și chiar decât propriul fiu, cu atât mai mult având în vedere situația lui? Dacă dorea, Igor Alexeevici își putea permite orice femeie, absolut orice, și după divorțul de Irina să-și construiască propria familie, în loc să-și investească toate forțele și timpul în fiul său, care a crescut atât de nerecunoscător. După această discuție, bărbatul a realizat că va fi greu să ajungă la Gleb, dacă s-a ajuns să se vorbească despre Irina și despre faptul că el, Igor Alexeevici, se face vinovat față de ea, toate discuțiile erau complet inutile. Se pare că Gleb, din cauza dependenței, și-a pierdut complet rațiunea. Și fără un tratament special sub supravegherea unui profesionist, era puțin probabil să se poată corecta. Fiul, desigur, nu voia să audă de vreo clinică de deintoxicare. De îndată ce Igor Alexeevici a pomenit despre asta, tânărul a plecat de acasă și a dispărut timp de câteva zile. A fost nevoie de căutări aproape cu câini. Dacă nu ar fi fost Vitali Andrivici, care nu a mâncat degeaba pâinea lui de-a lungul anilor, nu se știe unde ar fi căutat tatăl fiul. Șeful serviciului de securitate, ca de obicei, l-a salvat, altfel Igor Alexeevici nu știa ce să facă fără el. Gleb a fost găsit după câteva zile într-un apartament la un prieten. Când Vitali Andrivici a intrat acolo cu întăriri, fiul tatălui dormea profund împreună cu alți tineri beți. Bărbații puternici și sănătoși au avut nevoie de mult timp pentru a-l trezi pe Gleb, care nu voia să meargă acasă. De ce mă deranjați? Mormăia el. Eu sunt bine. Și va fi și mai bine, a zâmbit Vitali Andrivici. Hai, mișcă-te. Tatăl te așteaptă. Să se ducă tatăl la naiba, a răspuns Gleb. Du-te toți. Vitali Andrivici a reușit cu greu să-l bage pe tânărul furios în mașină, iar după aproximativ o jumătate de oră erau deja acasă. Acolo Gleb l-a așteptat pe Igor Alexeevici, care deja se înțelesese pentru tratamentul fiului său într-una dintre cele mai bune clinici. A găsit un medic pe recomandare. Și de data aceasta nu avea de gând să-l întrebe pe Gleb dacă vrea sau nu. Vei merge și te vei trata, a strigat Igor Alexeevici. Și nu am de gând să discut despre asta. M-ai înțeles? Vei fi tratat și vei ieși de acolo o persoană complet diferită. Vei merge la școală. Apoi te voi implica în afacerea mea. Vei deveni, în sfârșit, moștenitorul meu demn. Nu degeaba am investit atât de mult timp și efort în tine. Igor Alexeevici se simțea foarte supărat. Chiar a investit atât de mult timp și efort în educația lui Gleb, a încercat din răsputeri să se asigure că urmașul său va crește ca un om normal. Și ce a obținut? Nu voia să muncească,
Nu voia să învețe. Ce să mai zicem? Gleb considera că poate să nu facă nimic și să trăiască pe seama altora pur și simplu din dreptul nașterii. Și Igor Alexeevici îl considera pe el datorii. El a fost cel care, nu altcineva, a lăsat fiul fără mamă. Asta înseamnă că trebuie să-i fie recunoscător lui Gleb pentru asta. Tânărul era convins că, indiferent de cum se comportă, tatăl său îi va ierta totul. Dar când a venit vorba de internarea într-o clinică specializată, Gleb a realizat că lucrurile nu stau bine. A început să facă scandal, să jure și să promită că nu va mai bea niciodată, că va renunța la toate petrecerile și va începe să trăiască ca un om. Gleb era dispus să facă orice, doar să nu meargă în această clinică groaznică. Voi ieși de acolo ca un legumă, se plângea el. Ce? Vrei să-mi faci o astfel de soartă? Tu însuți spui că ai investit în mine, că ai avut grijă. Și pentru ce toate acestea? Ca să stau ca o legumă și să fiu înjunghiat zilnic cu tot felul de mizerii. Nu vreau să-ți distrugi viața, a strigat Igor Alexeevici. Și nu voi permite asta sub nicio formă. Așa că vei fi tratat și vei merge în clinică chiar acum. Eu am aranjat totul. Da, nu este un resort, dar nu este nimic grav. Ești tu de vină pentru toate. Cât despre promisiunile tale, nu mai cred în ele. Și tu ai dus totul până aici. De câte ori am ascultat insultele tale și am suportat umilințele? Totul. M-am săturat de toate acestea. Tu nu ești capabil să te descurci singur cu tot ce ai făcut. Așa că medicii te vor ajuta în asta. Iar eu, la rândul meu, am avut grijă de toate. Gleb nu putea să creadă că tatăl său ar putea să se comporte așa cu el. Ca pe o jucărie, să-l ia și să-l bage în mașină și să-l ducă într-o instituție în care șederea era mai rea decât în închisoare. Într-un moment, Gleb s-a prins că ar fi fost mai bine să facă ceva groaznic și să ajungă în închisoare. Desigur, se gândea la asta doar atunci când era în stare să gândească, ceea ce se întâmpla destul de rar. Condițiile din clinică erau pur și simplu draconice. Tânărul nu putea să-și imagineze că așa ceva există. Singurul lucru la care se gândea constant era fuga. Dar, din păcate, acest lucru era nerealizabil. La feronerie erau gratii, iar intrarea în spital era păzită. Peste tot erau camere. O adevărată închisoare, din care se putea ieși doar complet vindecat. Și după un timp, medicamentele cu care îl îmbuiba pe Gleb au început să-și facă efectul. Naivul Igor Alexeevici a repetat aceeași greșeală. Când a luat fiul din clinică, bărbatul era convins că acesta nu va mai atinge niciodată o sticlă. Și Eduard Borisovici l-a asigurat de asta. Avem o metodă specială, spunea doctorul. Oamenii devin complet diferiți. Vei vedea și tu când fiul tău se va întoarce acasă. Îți mulțumim că nu ai cheltuit banii și timpul degeaba, ca și cum ai fi apelat la o altă clinică. Ce mult și-ar fi dorit Igor Alexeevici să creadă în asta. Și la început i s-a părut că, într-adevăr, s-a întâmplat o minune. Gleb părea că a fost schimbat. A început să se trezească de vreme dimineața, să facă exerciții, să-și curețe camera și chiar să aspire la ceva. Igor Alexeevici a fost fericit când fiul a început să vorbească despre faptul că tatăl său ar trebui să-l ia cu el la muncă. La început, nici nu a crezut că Gleb arată interes nu pentru bani, ci pentru modul în care sunt câștigați. Dar această fericire nu a durat mult. Tânărul a dat peste vechea sa companie și totul a început din nou. La început, Gleb a ascuns de tatăl său că a revenit la vechile obiceiuri. Nu bea, deoarece era cusut, și își amintea ce consecințe ar putea avea acest lucru. Uneori ieșea, dar doar seara, când termina treburile de încredere de la birou. Sperând că nu va ceda, dar nu a reușit să reziste mult timp. A venit momentul când Gleb a cedat complet și nu mai putea ascunde de Igor Alexeevici tot ce se întâmpla cu el. Te-ai întors la vechile obiceiuri. S-a enervat tatăl, când într-o zi fiul a promis că va veni mai târziu la muncă, dar nu s-a prezentat la ora stabilită. Igor Alexeevici a început imediat să bănuiască că ceva nu este în regulă. În ultima vreme, Gleb se comportase ireproșabil și nu putea să încalce promisiunea dată. S-a grăbit acasă și a găsit o scenă de coșmar. Exact ceea ce se temea atât de mult. De fapt, Igor Alexeevici aproape că a început să creadă fiului său și chiar a încetat să-l supravegheze cu atenție, ceea ce făcuse regulat după ce tânărul fusese externat din spital. Și Gleb a reușit să-i ofere din nou o surpriză extrem de neplăcută. Nu că aceasta ar fi fost o surpriză completă pentru Igor Alexeevici, dar totuși era frustrant și supărător. În ceea ce s-a întâmplat, bărbatul l-a acuzat, desigur, pe Eduard Borisovici. Pe cine altcineva?
El a promis că Gleb va deveni o persoană complet diferită și nu se va mai întoarce niciodată la trecutul său teribil. Dar fiul nu a rezistat mult. Așa că cine este de vină? Desigur, medicul, care era atât de serios. Povestea povești frumoase, dar în realitate totul s-a dovedit a fi atât de tragic. Gleb a fost aproape să-și piardă viața când a cedat. Igor Alexeevici ar fi putut să-l piardă pentru totdeauna, și pentru asta a plătit o sumă imensă de bani, pe care nu i-ar fi dat niciodată, dacă nu ar fi fost toate aceste promisiuni. Pentru Eduard Borisovici, vizita omului de afaceri a fost o surpriză completă. El, desigur, exagera puțin posibilitățile metodei lor presupus unice, care nu exista în realitate. Tratamentul în clinică se desfășura cam la fel ca în toate celelalte instituții de acest tip. Dar erau și cei care se vindecau cu adevărat. Și Eduard Borisovici era convins că Gleb era unul dintre ei. Era atât de tânăr, puternic, cu o sănătate de fier, din belșug. Dacă nu ar fi fost așa, tânărul nu ar fi supraviețuit după tot ce a făcut. Dar Igor Alexeevici nu era deloc interesat de toată această lirică. Era extrem de furios. Părea că bărbatul nu a mai simțit o astfel de furie în viața lui. Ce mi-ați promis? Că fiul meu va deveni o persoană diferită și nu se va mai întoarce niciodată la această mizerie. A stat atât de mult timp la voi. Și ce a rezultat? Nu doar că Gleb s-a întors la vechile obiceiuri, dar a fost și aproape să moară când a băut. Pe brațul lui, unde l-ați cusut, nu mai era loc viu. Am plătit pentru asta o sumă uriașă? Pentru că fiul meu bea din nou și consumă? Eduard Borisovici era atât de confuz încât nu știa ce să spună. Pur și simplu nu putea găsi cuvintele potrivite pentru a se explica omului de afaceri. În adâncul sufletului, doctorul regreta că a acceptat să-l trateze pe fiul său. Înțelegea că, în cazul în care ceva nu merge bine, pot apărea probleme foarte serioase. Dar a sperat la o minune. Și aceasta nu s-a întâmplat. Și ce să fac acum? Cum să rezolve problema pe cale amiabilă? Eduard Borisovici nu putea să-și imagineze. În timp ce se gândea cum să-l calmeze pe Igor Alexeevici, acesta continua să se plângă și să-i aducă acuzații medicului. Și așa a continuat până când Eduard Borisovici a întrerupt fluxul de cuvinte al lui Igor Alexeevici. El, desigur, înțelegea totul, dar era deja prea mult. Medicii nu sunt zei, a strigat el, primul lucru care i-a venit în minte. Din cauza stresului puternic, Eduard Borisovici nu era deloc capabil să raționeze și să gândească clar. În acel moment, se gândea doar la un singur lucru: cum să iasă din toată această situație teribilă cu cele mai mici pierderi, păstrând reputația clinicii și fața sa. Nu putea Eduard Borisovici să permită ca munca vieții sale să meargă pe apa sâmbetei. Și în ceea ce privește alcoolici înrăiți și alte persoane dependente, nu avea nicio îndoială, ca profesionist, că aceștia vor face orice pentru a obține doza următoare. Și indiferent câți dintre ei ar fi dus la medici, câți ar fi fost codificați, totul ar fi fost complet inutil și ar fi dus la același rezultat trist. Mai devreme sau mai târziu, omul va ceda, și nimeni nu este de vină, în afară de el însuși. Și Igor Alexeevici înțelegea și el asta. Nu trebuia să căutăm departe. Avea un exemplu viu în fața lui, lângă care a trăit câțiva ani. El a dus-o pe Irina la medici și a internat-o în spital pentru tratament. Atunci a acuzat și medicul care i-a garantat rezultatul. Dar ce folos? Irina a ajuns să bea de ani de zile. Viața ei era ca un adevărat iad. Și, din păcate, Gleb părea că va avea aceeași soartă. După ce a eliberat presiunea și i-a spus lui Eduard Borisovici tot ce gândea, Igor Alexeevici a părăsit clinica. Șoferul, care a așteptat cu minte la intrare, a fost trimis acasă. Voi face o plimbare, a suspinat el greu. Trebuie să mă relaxez puțin. Apoi voi veni cu taxiul sau cu metroul. Și știi ce ar fi mai bine? Du-te la spital la Gleb, află cum se simte și când va fi externat. Bine, a dat din cap Stepan și, urcând în mașină, a dispărut imediat după colț. Iar Igor Alexeevici s-a dus într-adevăr în parc, care se afla aproape de clinică. Avea nevoie să-și aerisească mintea. Și nu putea să se întoarcă în acea stare la treburile curente, nu avea putere pentru nimic. După ce l-a găsit pe Gleb într-o băltoacă de sânge, întins pe podea, inconștient și cu o sticlă în mână, părea că lumea s-a prăbușit. Igor Alexeevici se simțea foarte vinovat față de fiul său și se întreba constant același lucru, la care nu găsea răspuns. Ce am făcut eu greșit? În afară de asta, nu putea să se gândească la nimic. Atât de monstruos era tot ce se întâmpla. Igor Alexeevici nu putea să-și imagineze că va ajunge vreodată în această situație. În cel mai teribil coșmar,
Așa ceva nu ar fi putut să-i vină în minte. Și totuși, el a gândit întotdeauna doar la familie. A făcut tot ce a putut pentru ca soția și fiul să fie fericiți și să nu aibă nevoie de nimic. Și se întreabă, pentru ce îl pedepsește destinul, ce a făcut Igor Alexeevici pentru a-l supăra atât de mult. Cufundat în gânduri grele, bărbatul nici măcar nu a observat când o fată s-a așezat lângă el. Numai când frumoasa țigancă i s-a adresat lui Igor Alexeevici, s-a trezit puțin și a realizat că nu este singur. Ce doriți? A murmurat nemulțumit omul de afaceri, care era evident că nu era în stare de a discuta cu o străină. Nu a îndrăznit să-i fie nepoliticos. După aspectul ei, Igor Alexeevici a înțeles că fata nu era din lumea aceasta. O țigancă, a gândit el. Nu le-a mai văzut de 100 de ani. Și de unde a apărut ea aici? Ultima dată când a avut de-a face cu femei și fete în astfel de haine a fost cu mulți ani în urmă, când era încă foarte tânăr și țiganii aveau obiceiul să se așeze la gară. Atunci, aproape că nu erau alungați. Așa că nu aveai scăpare de ei. Nu te lăsau să treci. Totul, dă-mi bani și îți voi spune soarta, nu voi ascunde nimic. Dar, de obicei, în loc de preziceri, cei care aveau neobrăzarea să asculte cetățenii de încredere, rămâneau fără portofele, bani și alte bunuri de valoare, inclusiv bijuterii din aur. Igor Alexeevici nu a fost niciodată atât de neglijent, așa că a privit țiganii cu suspiciune. Ar fi putut să-și imagineze că, după doar o săptămână, va aduce una dintre ele în casa lui? Desigur că nu. Dar în acel moment, omul de afaceri era gata să creadă orice. Atât de mare era disperarea lui. Igor Alexeevici înțelegea că în curând își va pierde singurul fiu, cel mai de preț lucru pe care îl avea în această lume. Își pierduse deja soția, Gleb era ultimul său om apropiat. Și, în ciuda faptului că comportamentul fiului continua să lase de dorit și părea că nu există nicio speranță de vindecare, în adâncul sufletului, tatăl continua să creadă în bine. Așa că, atunci când Shanita, chiar fără să-l ia pe omul de afaceri de mână, a spus cuvânt cu cuvânt ce se întâmpla în sufletul lui, Igor Alexeevici a fost intrigat. În acel moment, dintr-un motiv oarecare, nu s-a gândit că despre un om de afaceri atât de bogat și respectabil informațiile pot fi găsite pe internet. Gândurile se amestecau, iar o astfel de idee pur și simplu nu i-a venit în minte lui Igor Alexeevici. El asculta cu ochii mari pe țigancă, care vorbea de parcă îl cunoștea pe omul de afaceri de 100 de ani și știa totul despre el. Dar cel mai important nu era asta, ci faptul că Shanita a reușit să atingă cele mai ascunse colțuri ale sufletului său. Și cum a reușit să facă asta? Igor Alexeevici nici el nu știa, dar când a venit timpul să se despartă, nu doar că i-a întins țigăncii câteva bancnote mari, dar i-a făcut și o ofertă pe care cu greu cineva care avea mare nevoie de bani ar fi putut să o refuze. Ajută-mă, a implorat el. Știi bine că viața mea este insuportabilă. Fiul meu este profund dependent, aproape un om pierdut, care aduce doar nefericire în jur. În primul rând, el este dușmanul său, iar eu nu vreau să-l pierd. Nu îți poți imagina, el este singurul meu. Nu mai cred în nimic. Așa că, ești de acord? Trebuie să mă gândesc. Shanita a suspinat trist, înțelegând că atât mătușa, cât și tatăl vor fi categoric împotrivă unei astfel de lucrări. De îndată ce va menționa, se va împotrivi imediat. Și chiar problemele de la ferma de cai a tatălui ei nu vor fi un argument suficient de convingător pentru a cântări mai mult decât toate celelalte. Așa că Shanita nu putea promite nimic. Și nu a văzut sensul să ascundă. A spus totul așa cum era, ceea ce era complet de așteptat. Igor Alexeevici auzise ceva despre legile stricte ale țiganilor. La un moment dat, pentru a-și mai relaxa mintea, a urmărit chiar un serial. Desigur, atunci nu a corelat asta cu realitatea. Ficțiunea artistică este și ea o ficțiune. Dar, așa cum s-a dovedit, multe coincideau. O fată țigancă nu poate trăi sub același acoperiș cu un bărbat necunoscut, a explicat Shanita. Și cu bărbații cu atât mai mult. Înțelege-mă corect. Am nevoie de bani, dar nu pot lua o decizie atât de serioasă fără să discut cu tatăl meu. Vreau să te avertizez. El cu greu va da aprobarea, dar totuși voi încerca să-l conving. Ce bărbați? A zâmbit amar Igor Alexeevici în sinea lui. Aci paznici nu contează deloc. Și acest nimeni, Gleb, de la el nu mai rămâne nimic de bărbat. Oricum nu este capabil de nimic, în afară de a bea și a se droga. Igor Alexeevici s-a promis că, de îndată ce fiul său va ieși din spital, îi va asigura o viață confortabilă. După ce Gleb a căzut din nou, tatăl a decis să-l închidă în subsol, unde inițial plănuise să facă un studio acasă și să angajeze numai puțin de 4 paznici. Izolarea fonică era excelentă. Strigă,
Nu strigă. Oricum nimeni nu va auzi. Și să scape de acolo era pur și simplu imposibil. Cu o astfel de pază, va avea mâncare și apă, chiar îi va permite să facă duș. În prezența paznicilor. Căci, cine știe ce s-ar putea întâmpla? Un astfel de gleb se poate strecura oriunde. În acest lucru, Igor Alexeevici nu avea nicio îndoială după toate ieșirile sale. Așa că își dădea seama că acum trebuie să fie mereu în alertă. Și totuși, și-ar fi dorit să se odihnească. După discuția cu țiganca, Igor Alexeevici a realizat brusc că era extrem de obosit. Picioarele erau ca de vată, parcă puterea îl părăsise. Bărbatul nici nu își amintea cum a ajuns acasă, ceea ce nu putea să nu-l îngrijoreze pe Stepan, care trebuia să-i raporteze șefului cum se simte gleb și când va fi externat. Ce s-a întâmplat cu tine? A întrebat îngrijorat șoferul, care din prag a înțeles că Igor Alexeevici nu era în stare să susțină o conversație. S-a întâmplat ceva, a murmurat șeful. Totul este în regulă. Am nevoie doar să mă odihnesc puțin, să dorm. Vom vorbi mai târziu, bine? Desigur, a dat din cap Stepan și a plecat în camera lui. Igor Alexeevici a reușit cu greu să ajungă în dormitor și, abia atinând perna cu obrazul, a adormit imediat. De mult timp nu mai simțise o astfel de fericire. S-a trezit, de parcă ar fi fost o persoană complet diferită. Părea că toate grijile au rămas în trecut. Niciodată în viața sa Igor Alexeevici nu s-a simțit atât de liniștit. Chiar și întoarcerea în realitatea dură nu a reușit să-i afecteze starea emoțională. Își amintea că nu astăzi, ci mâine, Gleb urma să fie externat din spital, unde acum urma să trăiască sub supraveghere. Ieri, Igor Alexeevici se îngrijora atât de mult din cauza acestui lucru, încât părea că lumea s-a prăbușit. Dar astăzi aproape că nu se mai supăra. Accepta tot ce se întâmpla ca pe un fapt împlinit. Ca pe acea realitate care nu poate fi schimbată sau corectată. Cel puțin, în viitorul apropiat. Dar, în ciuda acestui lucru, Igor Alexeevici continua să sper că Shanita se va conecta cu el. I-a lăsat numărul său de telefon și i-a spus că fata poate suna oricând îi este convenabil. Deoarece nu avea nevoie de ajutorul nimănui. Dintr-un motiv oarecare, era convins că Shanita va putea să-l readucă pe Gleb la o viață normală. Deși, pe ce se baza această convingere, era complet neclar. Igor Alexeevici ar fi trebuit să fie precaut, dar el, dintr-o dată, fără nicio explicație, era gata să primească în casa sa o fată complet necunoscută, ceea ce era complet neobișnuit pentru el. Dar în situația dată trebuia să folosească toate opțiunile posibile. A pierde fiul, după ce a pierdut soția, era prea mult. Igor Alexeevici nu era deloc pregătit pentru asta, așa că făcea tot ce putea. Dacă medicina tradițională nu a ajutat, atunci trebuie să recurgem la medicina netradițională, se gândea el, realizând că nu mai avea nimic de pierdut. Așa că, atunci când a sunat mult așteptatul telefon de la Shanita, Igor Alexeevici a invitat-o imediat să vină. Cu câtă dificultate a reușit fata să-și convingă mătușa să o lase să plece. Aceasta nu voia sub nicio formă. Și se temea chiar să-și imagineze ce se va întâmpla dacă Bogdan va afla ce a făcut fiica sa în absența lui. Acest om de afaceri oferă foarte mulți bani. A insistat Shanita, care îl considera pe Igor Alexeevici un om cinstit și decent. Era convinsă că nu avea în vedere nimic rău atunci când a propus să o ajute pe fiica lui să învingă cele mai teribile dependențe, care, în cele din urmă, îl vor duce pe nefericitul tânăr doar la un lucru: moartea. Cred că trebuie să acceptăm, continua să o convingă pe mătușa sa. Acești bani sunt exact ceea ce avem nevoie. Tatăl va putea să-și repare afacerile. Tu însă ai văzut cât de epuizat este din cauza tuturor acestor lucruri. Și pur și simplu nu pot să nu-l susțin. Zubi, mă vorbești, a suspinat Rozaura, care înțelegea perfect ce urmărea Shanita. Și nu era vorba doar de ajutorul tatălui, ci mai degrabă nu era vorba doar de asta. Shanita pur și simplu nu voia să se căsătorească. Așa cum a putut, a amânat întâlnirea cu Hiro, care a crescut. A făcut totul pentru a evita căsătoria impusă. Și Rozaura o putea înțelege. Pe de o parte, dar pe de altă parte. Totul era complet absurd. Dar ce se întâmplă cu tradițiile, cu normele? Cuvântul acesta, în cele din urmă, pe care Bogdan nu ar fi putut să-l încalce în niciun fel. Se pare că degeaba am lăsat-o pe Shanita să învețe, se plângea mătușa, când nepoata a făcut scandal pentru prima dată în legătură cu logodna iminentă. Toate normele le-a pierdut la facultate. Dacă după școală mai era ceva de făcut. Cumva să o întoarcem la ceea ce ar trebui să facă. Dar după facultate nu mai era. Cariera a luat-o.
Numai că în cercurile noastre nu este un lucru de femeie. Din păcate. Dar ce putem face acum? A suspinat Bogdan Miroevici. Nu o putem lega de lanț. Nu, desigur. Dacă lucrurile vor merge prea departe și Shanita va continua să fie încăpățânată, va trebui să aplic voința tatălui. Dar până atunci să trăiască. Mai ales că știi, soră, că acum nu am deloc timp pentru o nuntă. Sunt cheltuieri atât de mari. Câți invitați va trebui să chemăm? Și să organizăm totul. Oh, mi-e frică să mă gândesc. Ce zici? Ne vom ocupa de toate acestea mai târziu. Sunt mai mult decât sigur că Shanita este o fată inteligentă și nu se va gândi niciodată să meargă împotriva voinței tatălui. Nu a fost crescută așa. Totuși, am investit ceva în capul și sufletul ei. Și sper că va ține minte întotdeauna asta și nu mă va dezamăgi în cel mai important moment. Să ne ajute Dumnezeu. Rozaura a clătinat gânditor din cap. Să ne ajute Dumnezeu. Evident, Bogdan Miroevici era categoric împotriva planului Shanitei. Niciun ban din lume nu valorează onoarea ta. A tunat el, când a aflat la ce loc de muncă s-a angajat fiica. Dar Shanita deja își dăduse acordul și nu intenționa să renunțe la ceea ce își propusese. Era convinsă că aceasta este o experiență necesară și neprețuită pentru cariera ei viitoare. Tată, am obținut diploma nu pentru a o lăsa să zacă pe raft, se revolta fata, și nu intenționez să mă îngrop de vie în căsătorie. Cred că ți-am dat de înțeles asta de mult. Și, în cele din urmă, acum nu este secolul al XV-lea, ar fi timpul să ne modernizăm. Nu crezi? Tu conduci afaceri, eu am studiat atâția ani, iar noi continuăm să trăim cu concepții medievale. Nu crezi că este prea mult? Nu înțeleg cum se împacă în capul tău rușinea cu munca. M-au rugat să ajut o persoană. Până la urmă, sunt psihoterapeut calificat. De ce ar trebui să-mi îngrop talentul în pământ și să mă afund în nu știu ce, iar cel mai important, nu știu de ce? Shanita nu voia deloc să-și lege soarta de Hiro, un tânăr puțin educat și necioplit, care cu greu a terminat 9 clase și a rămas blocat într-un trecut îndepărtat, la fel ca tatăl său. Fetele moderne și avansate erau mult mai interesante. La facultate a avut chiar o poveste de dragoste, despre care, desigur, nici tatăl, nici mătușa nu știau. Se întâlneau în secret, fără nicio speranță de viitor comun. Când s-au despărțit, Shanita a fost foarte supărată și deprimată. Abia după un timp a realizat că a fost doar o pasiune. O pasiune instantane, care a dispărut atât de repede, încât părea că nu a existat deloc. Dar sentimentele serioase și adevărate pentru Shanita erau încă înainte. Era mai mult decât sigură de asta. Și cu siguranță, Hiro nu avea nicio legătură cu ele. Și tânăra țigancă încă va insista pe ale ei, indiferent de costuri. Până atunci, Shanita trebuia să-și încerce forțele lucrând cu Gleb, acesta era, într-adevăr, un caz foarte complicat. Ea a înțeles asta de la început, dar nu avea de gând să renunțe. Cu orice preț, Shanita trebuia să-l readucă pe tânăr la o viață normală. Dacă reușea, avea o reputație excelentă în buzunar, ceea ce însemna un loc de muncă decent, clienți înstăriți și independența mult așteptată, la care tângea atât de mult. Ce fel de afacere era asta? Să te cerți pe stradă cu oamenii și să le ghicești. Ca o exotică urbană, desigur, ar fi potrivit. Dar nu mai mult de atât. Este greu de numit o activitate serioasă. Și este foarte ușor să te bagi în necazuri. Shanita nu a iubit niciodată astfel de ieșiri. Dar în situația dată nu avea altă opțiune. Era rușine să ceară bani tatălui, care era deja îngropat în probleme financiare. Și nu voia deloc să-și strice cariera, angajându-se ca chelneriță. Și tatăl și mătușa nu ar fi lăsat-o să facă o astfel de muncă. Nu a reușit să se angajeze pe specialitate. Tinerii specialiști fără experiență nu erau foarte căutați de angajatori. Așa că au apărut dificultăți în găsirea unui loc de muncă. Întâlnirea întâmplătoare cu Igor Alexivici a fost pentru Shanita un adevărat cadou al sorții, o șansă trimisă de sus, de care pur și simplu nu avea dreptul să nu profite. Și, de asemenea, fata dorea cu adevărat să-l ajute pe Gleb. Când l-a văzut, inima ei s-a strâns de milă. Doamne, ce groaznic! A exclamat ea, când a rămas singură cu Igor Alexivici. Bietul băiat! Cum a ajuns el în această stare? Ce le face alcoolul oamenilor? Pur și simplu un coșmar. Ce-i drept, a dat din cap Igor Alexivici, care, după câteva minute, când a ascultat-o pe Shanita, i-a spus că se pregătește să plece. Dar cum așa? A exclamat ea. Cum voi fi eu aici singură? Asta nu este corect. Dar nu vei fi singură,
a zâmbit cu reținere omul de afaceri. Aici este pază. Și Gleb, cum se spune, este acea sărbătoare care este mereu cu tine. Așa că nu te îngrijora. Doar că și eu, te rog, înțelege. Sunt atât de obosit de toate acestea, încât nu mai pot rămâne cu fiul meu sub același acoperiș. Este peste puterile mele. Dacă Gleb nu se va elibera de obiceiurile sale dăunătoare, îl voi lăsa în această pivniță și voi pleca în altă țară. Nu mai pot trăi așa. Mi-a ajuns. Shanita nu putea să creadă ce a auzit. În capul ei, asta nu se încadra deloc. Dar fata nu a insistat să afle mai multe de la Igor Alexivici. Și cu atât mai puțin să-i citească morală. Cine era ea să aibă acest drept? De fapt, nimeni. Și nu avea un nume. Shanita nu înțelegea încă de ce acest respectabil om de afaceri avea încredere în ea. Igor Alexivici nu părea deloc o persoană care să lase atât de ușor o fată complet necunoscută în casa sa și să plece, unde vede. Pur și simplu era foarte obosit. Nu mai avea putere pentru nimic. Dacă înainte bărbatul era interesat de bogăție, afaceri, casă și se îngrijea de toate acestea, acum Igor Alexivici nu-i mai păsa de nimic, nici măcar de ce se va întâmpla cu el mai departe. A pierdut tot în viața aceasta, și soția, și fiul, iar mai mult nu avea nimic. Tot restul era gol. Igor Alexivici a înțeles de mult asta. Doar că a realizat și a simțit asta abia acum. Igor Alexivici pleca cu sufletul împăcat. Nu-i păsa deloc de ce se va întâmpla cu această casă și de tot restul. Sensul vieții nu consta în asta, nu în toate aceste atribute ale luxului, care acum păreau bărbatului atât de stupide și complet inutile. Voia pur și simplu să se odihnească, pentru prima dată după mulți ani, și nu se aștepta ca în viață ceva să se schimbe brusc. Fără îndoială, Shanita stârnea în Igor Alexivici încredere, altfel nu ar fi lăsat-o în casa sa. Dar omul de afaceri nu credea că ea va putea să influențeze serios și pe termen lung fiul său. Chiar dacă Gleb va înceta să consume alcool și să facă scandal, mai devreme sau mai târziu va ceda din nou și totul va reveni la normal. Se pune întrebarea, de ce toate acestea? Ultima speranță, care se mai păstra în adâncul sufletului bărbatului, care era gata să facă orice pentru familia sa. Pur și simplu nu avea dreptul să nu folosească această șansă. A umbla cu povești nu era deloc o idee bună. Și iată că a apărut o adevărată țigancă. Cine știe, poate că ea chiar are un dar mistic. Timpul va arăta, a decis Igor și în dimineața următoare era deja departe de casă. A plecat târziu noapte, când toți dormeau. Și nici măcar nu s-a dus și a rămas bun de la fiu. A considerat că este complet lipsit de sens, mai ales că Gleb, după spital, se afla într-o stare atât de groaznică încât abia putea să gândească. Tânărul nu era deloc capabil să perceapă realitatea în mod adecvat. Așa că Igor Alexivici a considerat că ar fi mai bine să plece așa, pe furși. Și nici nu avea de gând să sune fie fiul, fie Shanita. În acel moment, omul de afaceri nu știa deloc dacă va dori vreodată să se întoarcă acasă. Poate că acolo, în străinătate, îi va fi bine. Igor Alexivici și-a informat partenerii de afaceri și aceștia au înțeles decizia lui. Ce altceva? O astfel de soartă nu i-ai dori nici dușmanului. Și totuși, Igor reușea cumva să se mențină. Nu a abandonat afacerea, nu a băut. Deși oricine altcineva în locul lui, probabil, ar fi cedat de mult și ar fi căzut în prăpastie împreună cu rudele sale. Dar Igor Alexivici nu era așa. Nu își putea permite să coboare. Cel puțin, până acum, aceste gânduri nu-l vizitaseră pe omul de afaceri. Timp de o lună întreagă, pur și simplu a trăit și nu s-a gândit la nimic. Pentru prima dată după mult timp. În această perioadă, Igor nu a sunat acasă niciodată. Shanita i-a spus că se poate simți ca acasă, dar să nu-l deranjeze. Produsele și celelalte vor fi aduse de pază. A zâmbit Igor Alexivici, când a explicat ce și cum înainte de plecare. Să nu-l lași pe Gleb să iasă din casă, dar asta se va ocupa paznicii. Iar tu fă ceea ce consideri necesar. Nu te limitezi în nimic. La început, Shanitei nu i-a fost deloc bine. A fost pentru prima dată complet singură în casa altcuiva. Și încă într-o astfel de companie. Într-un moment, chiar a avut gândul că tatăl ar fi putut avea dreptate și nu ar fi trebuit să accepte o ofertă atât de ciudată. Igor Alexivici a plecat. Fata nu văzuse banii, deși avea mare nevoie de ei. Desigur, nu a început totul doar pentru ei, dar totuși Igor Alexivici promisese să plătească. Și cine va face asta, dacă el nu se întoarce? Shanitei i-a reușit să găsească o abordare pentru Gleb aproape imediat. La început, tânărul, desigur, a început să se plângă. Cine ești? A murmurat el nemulțumit,
când în sfârșit s-a odihnit și și-a deschis ochii. Unde este tatăl? Din nou m-a dus undeva. Dar, uitându-se în jur, Gleb a realizat că se află în pivnița propriei sale case, din care Igor Alexivici ordonase să nu fie lăsat să iasă. La intrare, așa cum a planificat omul de afaceri, stăteau paznicii, iar lângă ei se afla Shanita, care a încercat să vorbească cu Gleb din suflet. A reușit, desigur, nu din prima încercare. Dar după un timp, tânărul a înțeles că țiganca era singura cu care putea schimba câteva cuvinte. Cu acești neciopli care stăteau la intrare, în pivniță, 24 de ore din 24, Gleb nu avea de gând să comunice. Dar Shanita s-a dovedit a fi o tovarășă de conversație destul de plăcută. De fapt, nu aveau timp pentru discuții lungi, țiganca îi dădea constant lui Gleb tot felul de infuzii, din care el adormea mereu. Odată, tânărul a încercat să o întrebe pe Shanita ce îi dă de mâncare. Dar ea nu a răspuns nimic. I-a dat tânărului o nouă porție dintr-o plantă, după care el a adormit din nou. Și așa a continuat timp de câteva săptămâni, până când lui Gleb i-a fost mai bine, după care Shanita a decis să facă un experiment foarte riscant. Fata înțelegea că, dacă ceva nu merge bine, ar putea nu doar să-și piardă reputația și cariera, ci și să se afle într-o situație complet imprevizibilă pentru ea. Când Shanita a ieșit din casă pentru scurt timp, paznicii nu au bănuit nimic. Nu li s-a dat ordin să nu o lase pe țigancă să plece, ci doar pe Gleb, iar după plecarea ei, pivnița a fost din nou închisă cu un lacăt greu de metal. Tânărul a întrebat unde se duce bona lui devotată, dar ea a zâmbit misterios și a spus că i-a pregătit o mică surpriză. Cât de mare a fost surpriza lui Gleb când Shanita i-a adus o sticlă. Ceva, dar asta cu siguranță nu se aștepta. Te va îngropa tatăl tău, a râs el. Îți asumi un risc. Știu, a zâmbit misterios Shanita, dar fără asta nu se poate. Fără ce? S-a mirat Gleb. De ce am nevoie de asta? Deschide, a cerut Shanita, și apoi vorbim. Dar de îndată ce tânărul a inalat mirosul băuturii cunoscute, pe care înainte putea să o bea cu litri, s-a simțit brusc rău. Uf! Ce mizerie! A strigat el cu dispreț, aruncând sticla departe, pe care Shanitei i-a fost greu să o prindă. Ce faci? A exclamat ea. Ai înnebunit! Dacă ai fi vărsat-o, aici ar fi fost un miros pe care nu l-ai mai putea îndepărta. Paznicii ar fi aflat totul. Ce naiba! S-a apucat de cap Gleb, scuză-mă. Te rog, îmi pare rău. Nu am vrut, nu m-am gândit. Pur și simplu este o mizerie rară. Îndepărtează-o de la mine. Rezultatul dorit a fost obținut. Și atât de repede, încât Shanita nici măcar nu se aștepta la asta. Nu știa cum să-și mulțumească mătușii sale, o țigancă din vechea tradiție, care a învățat-o să prepare toate aceste infuzii. Desigur, lui Gleb îi va lua mult timp să se recupereze, în primul rând psihologic, dar faptul că nu mai avea dorința de a consuma alcool, că tânărul nu mai suporta nici măcar mirosul acestei băuturi, nu putea decât să o bucure. Shanita era fericită, dar înțelegea că asta nu era sfârșitul. Ea și Gleb aveau o lungă muncă comună de făcut. Numai că rezultatul s-a dovedit a fi complet imprevizibil. Ascultă! Și ești de nevastă cu mine! A exclamat tânărul, când a simțit că are puterea să revină complet la viață, surprinzând-o pe țigancă, care nu se aștepta deloc la o astfel de întorsătură a evenimentelor. Nu, Gleb, desigur, îi era foarte simpatic, dar nu se poate spune că fata era îndrăgostită de el. Poate că, în timp, Shanita ar fi dezvoltat sentimente serioase pentru el, dar cu siguranță nu atât de spontan. Și tatăl și mătușa nu ar fi aprobat alegerea ei. Dacă Shanita ar fi decis să-și lege soarta de un gajo, ar fi trebuit să lupte pentru asta. Așa că fata nu putea să-i dea lui Gleb un răspuns afirmativ. Cu atât mai mult cu cât era timpul să se întoarcă acasă. Hai să vorbim despre asta mai târziu. A zâmbit ea. Acum, cum să spun, nu este tocmai cel mai bun moment. Bine. Este un refuz politicos, și-a dat seama Gleb. Aici nu trebuie să te duci la vrăjitoare, ea pur și simplu nu-l vrea. Și asta l-a apăsat foarte mult pe tânăr. Cu câteva momente în urmă, în astfel de situații, ar fi căzut în depresie și ar fi apucat din nou sticla, dar nu acum. După tratamentul Shanitei, Gleb simțea doar repulsie față de alcool. Și voia ca mama lui, de care tânărul nu a uitat nici măcar o secundă, să simtă la fel. Ei bine, măcar pot să te rog de un alt serviciu? A întrebat el. Înțelege, pentru mine este foarte, foarte important. Cred că și pentru tată. Când se va întoarce, vom vorbi despre toate. Doar nu pleca, te rog, până nu se întoarce. Și eu nu aveam de gând,
A zâmbit Shanita, care se pregătea să primească imediat banii promiși și să-i dea tatălui ei. Și pentru asta trebuia să aștepte întoarcerea lui Igor Alexivici, care, totuși, era foarte atras de casă. Nu mai văzuse fiul de atât de mult timp, nu-i auzise vocea, nu vorbea cu el, încât, atunci când Gleb, complet sănătos și sobru, a sunat, Igor Alexivici a fost pur și simplu fericit. Tată, întoarce-te acasă cât mai repede, a auzit omul de afaceri vocea veselă a fiului la telefon. Totul este bine și te așteptăm foarte, foarte mult. Ceea ce a fost cu adevărat o surpriză totală a fost vindecarea lui Gleb în acel moment. Igor Alexivici a crezut cu adevărat în minuni. Asta nu se poate, a exclamat el, când și-a văzut fiul, mulțumit, plin de viață, complet diferit de el însuși. Cum? A întrebat el pe Shanita. Cum ai reușit? Dar fata nu i-a răspuns nimic. Promițând să o ajute și pe Irina, a primit suma cuvenită și s-a întors acasă. Acolo, tatăl și mătușa o așteptau deja. De îndată ce au aflat că se va întoarce în curând, s-au liniștit imediat. În sfârșit! A exclamat Rozaura. Ești fetița noastră, slavă Domnului! Ne-a fost atât de dor de tine, atât de dor. Ei bine, când să invităm pe Gera și pe Naș? Te-ai hotărât deja? Pentru Shanita, întrebările despre nuntă nu au fost o surpriză. Știa că, imediat ce se va întoarce acasă, tatăl și mătușa vor relua aceeași melodie preferată. Dar nu avea de gând să se lase influențată de ei. Tată, mătușă, mai am o pacientă pe lista de așteptare, a spus Shanita calm. Așa că, vă rog, scuze, dar nunta va trebui să fie amânată cu cel puțin o lună. Sau, mai bine, pentru totdeauna. A gândit Shanita, care știa deja cu siguranță că nu va lega niciodată soarta ei de Hiro, după tot ce a reușit să realizeze, chiar dacă nu doar cu ajutorul abilităților sale, ar fi fost pur și simplu stupid să se îngroape în căsătorie cu o persoană care era convinsă că singura menire a unei soții este să aibă grijă de casă și să facă copii. Nu și încă o dată nu. O astfel de soartă nu voia deloc Shanita. Dacă era să aibă o familie, atunci doar din dragoste. Și fără toate aceste restricții absurde. Nu degeaba a luptat atât de mult pentru libertatea ei. Nu pentru a pierde totul. Cu timpul, Bogdan Miroevici s-a împăcat cu decizia fiicei sale. Ce altceva putea face? Nu, desigur, ar fi putut să-și impună voința de tată și să o forțeze pe Shanita să trăiască așa cum dorea el, să se căsătorească cu cel căruia îi era promisă. Numai că, va face asta fericită, este o întrebare retorică. Mai degrabă, cu un răspuns negativ. Și Bogdan Miroevici înțelegea asta, la fel ca Rozaura, care nu a încetat să suspine și să se plângă atunci când a aflat că fratele s-a împăcat cu căsătoria Shanitei. Până atunci, Irina uitase deja ce înseamnă alcoolul, deci cu mare dificultate, dar totuși reușise să se recupereze și chiar să-și îmbunătățească relațiile cu Igor Alexivici. Aceasta a fost încă o minune oferită de Shanita. Altfel, omul de afaceri pur și simplu nu putea percepe tot ce se întâmpla. Pentru el, era ceva complet nereal. Igor Alexivici nu putea să-și imagineze că, cândva, soția și fiul săi vor fi din nou alături de el. Exact așa cum erau înainte, atunci când erau atât de fericiți împreună. Nu știa cum să-i mulțumească Shanitei, întâlnirea cu care a fost cu adevărat decisivă pentru el și familia sa. Niciun ban nu putea măsura ceea ce a făcut pentru toți acești oameni această fată simplă și fragilă. Și, desigur, Igor Alexivici nu era deloc împotriva de a se înrudi, dimpotrivă, era chiar bucuros. O soție mai bună pentru fiul său nu putea fi imaginată. Și dacă Gleb este atât de serios, înseamnă că a renunțat cu adevărat la obiceiurile sale dăunătoare și este gata să înceapă o viață nouă alături de soția sa iubită și de viitorii copii, ceea ce nu putea decât să-l bucure. Igor Alexivici a înțeles că anume astfel de momente fac pe cineva fericit. Și nicio oportunitate financiară nu poate înlocui dragostea și căldura oferite de cei dragi. Cel mai important este să nu pierzi ceea ce ai și ceea ce ai obținut cu atât de mult efort. Igor Alexivici își proteja familia ca pe ochii din cap. Atât soția, cât și fiul, erau pentru el mai scump decât orice pe lume. De asemenea, se comporta cu o atenție deosebită față de logodnica fiului. Ea nu era doar soția fiului său, ci o persoană la fel de dragă și apropiată ca Irina și Gleb. Fără Shanita, familia lor nu ar fi putut să se refacă după atâtea încercării și peripeții. Și nu ar fi fost atât de iubitoare și fericită. Odată cu apariția ei, lui Igor Alexivici părea că i s-a deschis o a doua suflare. Din nou a vrut să trăiască, pur și simplu să trăiască, fără a mai amâna nimic pentru mâine. Să se bucure de fiecare zi nouă și să se bucure de tot ce îl înconjoară,
chiar și de cele mai simple și elementare lucruri, care înainte păreau atât de obișnuite și complet neimportante. Dar acum aveau un sens imens.